FCB Hororadea a remizat scor 1-1 cu Phoenix Buziaș într-un meci cu multe modificări în primul 11 de partea bihorenilor. Golgheterul Sergiu Jurj a fost cel care a deschis scorul în minutul 39, după ce tot el a ratat un penalt în minutul 35. În partea a doua, echipa din Buziaș a reușit să restabilească egalitatea după o gravă greșeală în defensiva bihoriană în minutul 54, când a marcat Remus Bobocea.